Pentru concurenta Andreea, MPFM 6. Draga Andreea, știu că îți plac mult extensiile, dar să le dai jos în timpul săptămânii. Ești superbă cu părul tău și mult mai naturală cu el. Nu spun din răutate, o fac pentru că te plac mult. Nu îți face griji pentru cei de acasă, eu vorbesc cu mama ta în fiecare zi, Lăcrămioara din Germania. Mulțumesc mult, Lăcrămioara, și eu o să țin cont de sfatul tău, dar îmi plac prea mult ca să le dau jos. Uite cât este de frumos ăsta. Bine.